Splash era un câine obișnuit, a spus ea. Lup. Și Gererere. apoi a mâncat niște supă cu alfabet și ceea ce s-a întâmplat a fost bizar. Pe drumul spre stomacul lui Strop, literele și-au pierdut drumul, au călătorit până la creierul ei și acum are multe de spus, acum vorbește. Cum acum? Vaca maro. Splash vorbește, da, ea vorbește și vorbește și vorbește și vorbește și vorbește. Ce este vagonul? Ce mâncăm din nou? Splash vorbește. Hei, ce știi? Numele meu nu este J. Ea nu are întotdeauna dreptate, dar totuși, acel Strop vorbește. Bună. Are o voce, este gata să strige, Splash îți va spune despre ce este vorba, uneori greșit, dar rareori îndoielnic. Splash îți va spune despre ce este unicitatea acelui câine. Testare 1-2. Auzi-o vorbind, Splash vorbește și vorbește și vorbește și vorbește și... Comunică, enumeră, elucidează, exagerează, indică și explică, exagerează și exagerează și ei, hiperventilă. Splash are itera, Splash vorbește.